În ultimele decenii, regenerarea urbană a devenit o componentă esențială a dezvoltării durabile a orașelor, având potențialul de a transforma zonele învechite sau subdezvoltate în spații moderne și funcționale. Un exemplu relevant al acestui concept este primul proiect de acest gen din Cluj-Napoca. Vorbim de un proiect de regenerare urbană. Practic s-a creat un mix de funcțiuni, astfel încât cumva să se autosusțină, iar oamenii să-și poată desfășura activitatea cât mai mult în interiorul comunității și să nu fie nevoiți să călătorească în afara lui. Unul dintre principalele avantaje ale proiectelor de regenerare urbană este revitalizarea zonelor urbane vechi sau în paragină. În Cluj-Napoca, acest proiect a avut ca rezultat transformarea unei foste zone industriale într-un complex modern, incluzând spații rezidențiale, comerciale și de agrement. Această regenerare aduce o nouă viață și energie într-un colț al orașului care altfel ar fi rămas neutilizat sau subdezvoltat. În acest sens am făcut practic 70% funcțiune rezidențială și 30% funcțiune non-rezidențială. Asta înseamnă că avem parte de clădiri de birouri unde oamenii lucrează, avem parte de club sportiv, unde, bineînțeles, există necesitatea asta să mergem și un pic la sport după birou. Avem parte de grădiniță, oamenii care vin la birou sau care locuiesc aici își pot duce copiii la grădiniță, parte de restaurant, coworking, avem spațiu comercial la parterul rezidențial, deci, practic, nevoile primare necesare sunt asigurate în acest complex. Pe lângă restaurarea clădirilor existente, proiectul a pus accent deosebit pe peisagistică. Spațiile verzi generoase, alei pietonale și zone de recreere au fost integrate în mod inteligent, creând un mediu urban echilibrat și plăcut. Ceea ce am reușit să facem în plus, că a fost prin două podețe noi create, să conectăm cu o zonă de o arteră principală de circulație și o accesibilitate ușoară la mijloacele de transport în comun. Acest lucru are un impact major pentru că lumea preferă să-și lase mașina și să meargă cu autobuzul sau să vină cu autobuzul, fiind liniile dedicate la servici și atunci nu mai există implicat traficul. Zona în care a fost construit își are originile în istoria industrială bogată a orașului. În trecut era dedicat activităților industriale, găzduind fabrici și depozite care au contribuit la dezvoltarea economică a Clujului în secolele trecute. Cu trecerea timpului însă, schimbările economice și transformările tehnologice au lăsat această zonă în paragină. Să identificăm ce anume din întreaga platformă are o valoare ori de ordin industrial, arhitectural, istoric și așa mai departe, cultural, da? Și după cum se vede și în proiect am păstrat o bucățică de clădire de la anul 1850 pe care am reintegrat o nouă structură urbană și este un pol de atracție pentru că a creat așa o comunitate în care oamenii vin la lucru, este o zonă de coworking în care oamenii muncesc, se creează evenimente culturale. Proiectul nu doar că adaugă valoare funcțională și economică, ci și contribuie la conservarea și promovarea identității culturale a orașului. Înainte de 1850, în zona asta, care pe vremuri reprezenta marginea orașului, au fost foarte multe grajduri. Ulterior, începând cu 1851, s-a construit prima fabrică de tutun, care a fost și prima fabrică mare a Clujului, cu primele clădiri construite la stradă, acum Bulevardul 21 Decembrie. Clădirea de aici a reprezentat depozitul de tutun, printre care găzduia inclusiv caii care reprezentau modul de transport al tutunului de pe vremea respectivă. Și ulterior, toată zona a fost reconfigurată pentru primul proiect mix din Cluj, din care face parte și clădirea de acum, de coworking. Clădirea care găzduiește acum spațiul de coworking a suferit o transformare spectaculoasă, iar despre amenajarea sa vom vorbi în ediția viitoare Casa Magazin și este un exemplu remarcabil despre cum regenerarea urbană poate sărbători trecutul în timp ce construiește viitorul.